sunt la țară, aia, în Ferești. Dacă o nins aseară, o nins cam mult. Acum vreau să mă bucur de ninsoare și toate cele. Așa, să intrăm mai mult în spirit. Să intrăm mai mult în spirit. Chema prietenul nostru. Cum să zic, la țară îmi place. Am zis că mă apuc de cont YouTube, am vrut să-mi fac cont și mă apuc de YouTube, adică în felul ăsta. Am zis atât de tare aici, că nu mai poate ieși nici câine, ne-a dat drumul la câine. Că nu știu, nu se mai poate măcar, dar am văzut că e foarte perfect. Cred că nu se vede. Camera nu e bună. Vezi cu tableta. Se poate observa niște urme. Se vede de vecinilor, au venit să ne ajutați față. Dăm zăpada la o parte. Haideți să mergem un pic mai la deal, prieteni. Oh my god! Oh my god! Cum uite afară? Priviți, prieteni! O să merg așa un pic. Oh my god! S-am dezbrăcat. Nu prea îmi convine. Deci, așa o să vă placă, zic eu. Cum mergem înapoi la vale. Deci zic, vă mulțumim că m-ați urmărit, pa!